În inima Moldovei de la sfârșitul secolului al XIX-lea, într-un sat uitat de timp și bântuit de foamete, exista o scenă care se repeta cu o regularitate aproape liturgică. În fiecare zi de târg, o coadă lungă și tăcută se forma în fața măcelăriei domnului Costache. Fețele sătenilor, trase de lipsuri și de angoasa zilei de mâine, se luminau la vederea siluetei corpolente a măcelarului. El era considerat un stâlp al comunității, un om cu frica lui Dumnezeu, a cărui generozitate părea fără margini. Cu un zâmbet binevoitor, mereu același, întindea bucăți generoase de carne celor mai nevoiași, precum unei mame tinere, cu ochii adânciți în orbite de îngrijorare, care primea pachetul ca pe o relicvă sfântă. Pentru acești oameni, domnul Costache nu era doar un măcelar. El era o întruchipare a providenței, singura barieră între ei și spectrul inaniției care secera vieți în satele învecinate. Actul său de caritate era o minune săptămânală. În spatele acestei fațade de bunătate se ascundea însă o umbră persistentă, un detaliu pe care recunoștința colectivă alegea să-l ignore. În timp ce domnul Costache schimba vorbe calde cu sătenii, privirea unui observator atent ar fi putut aluneca spre fundalul scenei, către ușa magaziei din spatele prăvăliei. Spre deosebire de fațada curată a magazinului, ușa aceea era grea, din lemn întunecat și veșnic umed, pătată la bază cu o nuanță ruginie, pe care niciun fel de var nu părea să o poată acoperi. Din pragul ei se scurgea uneori un firicel de lichid închis la culoare, care se pierdea în noroiul uliței. Dincolo de mirosul familiar de carne afumată și rumeguș umed, din acea magazie emana un iz subtil, dulceag și aproape metalic, un parfum grețos pe care măcelarul se străduia să-l mascheze cu mănunchiuri de cimbru și busuioc atârnate de tocul ușii. Era un detaliu discordant într-o simfonie a supraviețuirii. Saltul peste decenii ne aduce în prezent, unde scena este radical schimbată. Măcelăria domnului Costache este acum doar o ruină, o carcasă de lemn putrezit și cărămidă fărâmițată, cu acoperișul prăbușit ca un piept înfundat. A devenit un monument al groazei, un loc ocolit de adulți și, tocmai de aceea, un punct de atracție magnetică pentru copii. În amurgurile de vară, aceștia se adună în fața ei, împingându-se unul pe altul într-un ritual al curajului. Provocarea supremă este să alergi și să atingi ușa magaziei din spate, acea bucată de lemn care a supraviețuit timpului, acum acoperită de mușchi și de o aură sinistră. În timp ce fac asta, ei șoptesc legenda care a otrăvit memoria satului, o poveste transmisă din generație în generație. Legenda măcelarului milostiv. Numele, odinioară rostit cu venerație, este acum un ecou al unei atrocități care refuză să fie îngropată sub straturile de istorie. Paradoxul este cel care alimentează legenda. Cum a putut un om, amintit de cronicile vremii și de mărturiile bătrânilor ca fiind salvatorul satului, să devină personajul central al celor mai negre coșmaruri? În anii de restriște, când recoltele se uscau pe câmp și animalele piereau pe capete, prăvălia lui Costache era singura sursă de belșug. El oferea carne pe datorie. Adesea o dăruia, asigurându-se că nicio familie nu va adormi cu stomacul gol. Era un act de caritate aproape inexplicabil într-o lume guvernată de legea supraviețuirii celui mai puternic. Comunitatea, orbită de foame și recunoștință, a acceptat acest miracol fără să pună întrebări. Generozitatea sa era atât de copleșitoare, încât a construit în jurul lui un zid de sfințenie, un scut care îl proteja de orice urmă de suspiciune. El era ancora lor într-o mare de disperare, iar oamenii se agață cu putere de ancorele lor. Întrebarea fundamentală, cea care plutește ca o ceață rece peste ruinele măcelăriei, a fost șoptită abia mult mai târziu, când burțile erau pline și conștiințele puteau să se trezească. De unde provenea toată acea carne? Într-o regiune devastată de sărăcie, unde nici măcar boierii nu mai aveau ce sacrifica, domnul Costache părea să aibă acces la o sursă inepuizabilă. Când era întrebat, oferea răspunsuri vagi despre afaceri cu negustori din ținuturi îndepărtate sau despre turme ascunse în văi ferite de ochii lumii. Sătenii acceptau aceste explicații cu o ușurință suspectă. Adevărul este că foamea are un efect anestezic asupra curiozității și a moralității.
A pune la îndoială proveniența hranei ar fi însemnat să riști să o pierzi, iar nimeni nu era dispus să facă acest troc. Era un pact tacit, un acord al tăcerii încheiat între un binefăcător și o comunitate care alegea în mod deliberat ignoranța în detrimentul inaniției. Privind înapoi, cu luciditatea pe care doar distanța în timp o poate oferi, semnele prevestitoare erau peste tot, ca niște fisuri fine într-un vas de porțelan. Erau detaliile neliniștitoare, faptele mărunte care nu se potriveau în tabloul perfect al filantropului. Exista, desigur, acel miros dulceag, mereu prezent, pe care nicio mirodenie nu-l putea acoperi complet. Apoi era zgomotul, lovitura ritmică și surdă a satârului pe butucul masiv de lemn, un sunet care răzbătea din magazia din spate la ore nefirești, adesea în toiul nopții, ca un metronom sinistru ce măsura pulsul întunecat al satului. Și, cel mai înfiorător detaliu, disparițiile. Bătrâni singuratici, cerșetori pribegi, bolnavi fără speranță, cei mai invizibili dintre locuitori. Ei se evaporau pur și simplu, iar dispariția lor era pusă pe seama voinței divine sau a plecării în căutarea unui trai mai bun. Nimeni nu a observat tiparul nefast. De fiecare dată când o astfel de persoană dispărea, generozitatea domnului Costache atingea un nou apogeu. Legenda măcelarului milostiv este un ecou care dăinuie și astăzi o cicatrice în memoria colectivă a regiunii. Și, fiindcă astfel de povești călătoresc prin timp și spațiu, sfidând granițele geografice, suntem curioși de unde ne însoțiți în această incursiune în arhivele întunericului. Spuneți-ne în comentarii din ce oraș vă alăturați acestei investigații și ora exactă la care vizionați. Este modul nostru de a cartografia ecourile acestor istorii uitate și de a vă înregistra prezența în acest dosar. Cu mărturia dumneavoastră consemnată, este timpul să ne întoarcem la sfârșitul secolului al XIX-lea, în acel sat moldovean, pentru a descoperi cum a apărut prima fisură în fațada impecabilă a domnului Costache și cum un străin a început să vadă ceea ce toți ceilalți refuzau să privească. Adevărul era pe cale să iasă la iveală, picătură cu picătură. Sosirea sergentului Petrescu în sat a fost la fel de discretă și de nepotrivită ca o picătură de cerneală pe o pagină de psaltire. Tânăr, cu o uniformă impecabilă ce contrasta violent cu veșmintele prăfuite ale localnicilor și cu o privire tăioasă, neobișnuită cu resemnarea cronică din ochii sătenilor, el reprezenta o intruziune a lumii exterioare, o lume a regulilor scrise și a logicii reci. Repartizat la micul post de jandarmerie, o clădire dărăpânată la marginea satului, a fost primit cu o politețe distantă, amestecată cu o suspiciune abia voalată. Oamenii de aici nu erau obișnuiți cu prezența legii. Viața și moartea lor erau guvernate de ciclurile pământului și de autoritatea nescrisă a personajelor locale, precum preotul și mai ales măcelarul. Petrescu însă nu era un om care să se lase influențat de tradiții. El a fost instruit să vadă tipare, să caute rupturile din țesătura normalității, iar acest sat părea a fi cusut cu ață putredă. Prima sa sarcină oficială a fost să claseze un dosar recent, aproape gol, dispariția unui cerșetor bătrân pe nume Toader Căprar. Raportul, scris de predecesorul său, conținea doar câteva rânduri. Se presupunea că bătrânul, un personaj periferic al comunității, pur și simplu și-a urmat calea, o expresie eufemistică pentru a descrie soarta nomadă a celor fără căpătâi. Pentru oricine altcineva, cazul ar fi fost închis înainte de a fi deschis, dar pentru Petrescu, lipsa detaliilor era, în sine, un detaliu alarmant. Nu exista nicio mărturie despre direcția în care ar fi plecat, nicio mențiune despre vreo rudă îndepărtată contactată. Dispariția era prea curată, prea convenabilă, ca și cum existența lui Toader fusese ștearsă cu un burete umed de pe tabla realității. Instinctul său, ascuțit în anii de școală militară, îi șoptea că oamenii nu se evaporă, ci lasă întotdeauna urme, fie ele cât de mici. În încercarea de a înțelege contextul, sergentul i-a făcut o vizită preotului satului, părintele Ion, un bărbat cu barba ninsă și o privire blândă, care părea să poarte pe umeri toate păcatele enoriașilor săi. Când a fost întrebat despre Toader, preotul a ridicat din umeri cu o tristețe pioasă.
Oile rătăcite se întorc la turmă sau sunt luate de Domnul, a spus el, făcându-și cruce. Conversația a alunecat rapid spre adevăratul stâlp al comunității, domnul Costache, pe care preotul îl descria în termeni aproape hagiografici, ca pe un sfânt în viață trimis de providență pentru a salva satul. Generozitatea lui era un miracol, o dovadă a bunătății divine. Petrescu a ascultat în tăcere, observând cum, în discursul preotului, dispariția unui om sărman era un fapt banal, în timp ce belșugul inexplicabil al măcelarului era un act de credință ce nu trebuia pus la îndoială. Dezamăgit de apatia oficială, Petrescu a decis să refacă singur ultimii pași cunoscuți ai cerșetorului. A aflat că Toader își petrecea majoritatea timpului pe lângă biserică, sperând la mila credincioșilor. Aleea din spatele lăcașului de cult era un spațiu al nimănui, o fâșie de pământ bătătorit unde se aruncau resturi și unde umbra zidului gros al bisericii oferea un adăpost precar. Pe de o parte se înălța piatra sfințită, iar pe cealaltă peretele din spate al măcelăriei, cu lemnul său întunecat și veșnic umed. Era un loc de trecere, un purgatoriu între sacru și profan, unde mirosul de tămâie se lupta cu duhoarea grea ce emana de la prăvălia lui Costache. Aici, în acest spațiu liminal, sergentul avea să găsească prima piesă a unui puzzle pe care nimeni altcineva nu dorea să-l asambleze. Pe jumătate îngropat în noroiul uscat de lângă un canal de scurgere, se afla un obiect de lemn. Era bastonul lui Toader. Petrescu l-a ridicat cu grijă, curățându-l de pământ. Nu era un simplu băț, ci o prelungire a trupului bătrânului, modelat de decenii de folosire. Lemnul de corn era lustruit de o mână care se sprijinise pe el cu toată greutatea neputinței sale. Mânerul era sculptat rudimentar, probabil de însuși Toader, într-o formă care se potrivea perfect în podul palmei. Sergentul a înțeles imediat semnificația descoperirii. Un om ca Toader, a cărui întreagă mobilitate depindea de acest sprijin, nu l-ar fi abandonat niciodată de bunăvoie. Era la fel de improbabil ca un om să-și abandoneze propriul picior. Bastonul nu era un obiect pierdut. Era o mărturie tăcută a unei plecări forțate, o dovadă materială care contrazicea flagrant povestea convenabilă a unui pelerinaj voluntar. Cu bastonul în mână, privirea lui Petrescu s-a îndreptat inevitabil spre măcelărie. În zilele următoare, a început să-l observe pe domnul Costache cu o atenție meticuloasă, de la distanță. Văzut prin ochii unui investigator, spectacolul zilnic al generozității căpăta nuanțe sinistre. Zâmbetul binevoitor părea acum o mască perfect studiată. Mâinile care ofereau carnea cu atâta dărnicie se mișcau cu o precizie rece, chirurgicală, atunci când mânuiau satârul. Ceea ce l-a frapat cel mai mult a fost curățenia obsesivă a măcelarului. De nenumărate ori pe zi, Costache ieșea cu o găleată de apă fierbinte și freca pragul, teșgheaua, până și ulița din fața prăvăliei, ca și cum ar fi încercat să spele nu doar sângele animalelor, ci o pată invizibilă, o vină care se încăpățâna să iasă la suprafață. Observațiile sale au confirmat și anomalia economică pe care o intuise. Într-o perioadă în care jurnalele regionale scriau despre foametea ce secera satele Moldovei, iar țăranii cu care vorbea se plângeau că nu mai au nici măcar o găină de tăiat, teșgheaua lui Costache era mereu plină. Carnea, etichetată invariabil drept carne de porc proaspătă, părea să provină dintr-o sursă inepuizabilă. Când Petrescu a întrebat, mai mult în glumă, dacă măcelarul a descoperit o turmă fermecată, a primit același răspuns vag pe care îl auzise și de la preot. Afaceri bune cu negustori din ținuturi îndepărtate, oameni discreți care nu doreau să atragă atenția. Explicația era subțire ca o foiță de țigară, dar suficientă pentru o comunitate care nu dorea să privească prea adânc în gura calului de dar. Mai era și mirosul. Ca un nou venit, simțurile lui Petrescu nu erau încă anesteziate de familiaritate. De fiecare dată când vântul bătea dinspre măcelărie, aducea cu el un parfum complex și tulburător. La suprafață se simțeau aromele oneste ale unei prăvălii, fum de lemn de fag, usturoi, cimbru și carnea fezandată. Dar de desubt, infiltrându-se prin aceste straturi, plutea o notă distinctă, un iz dulceag, grețos și persistent,
cu o tentă metalică subtilă. Nu semăna cu mirosul sângelui proaspăt de animal. Era altceva. Era un miros pe care l-a mai simțit o singură dată, cu ani în urmă, pe un câmp de luptă, după ce bătălia se încheiase. Era mirosul descompunerii mascate, un parfum al morții care se străduia din răsputeri să pară parfumul vieții. În camera sa mică de la postul de jandarmerie, sergentul Petrescu a așezat pe masă singurele sale dovezi. Un baston de lemn și un carnet plin de observații care, luate individual, nu însemnau nimic, dar împreună desenau contururile unui adevăr monstruos. O dispariție suspectă, un obiect personal abandonat, o sursă de hrană miraculoasă într-un deșert de foamete, un filantrop cu o igienă obsesivă și un secret olfactiv. Toate aceste elemente gravitau în jurul aceleiași clădiri, în jurul aceluiași om. Petrescu se simțea complet izolat. Era singurul om din sat care vedea fisurile din icoana sfântului local, singurul dispus să pună întrebarea pe care toți ceilalți o îngropaseră sub recunoștință și frică. Privind pe fereastră spre luminile slabe ale satului, cu bastonul lui Toader rezemat de perete ca un martor tăcut, Petrescu a luat o hotărâre. Ancheta sa nu mai putea continua la vedere. Nu mai putea avea încredere în cuvintele oamenilor, deoarece acestea erau modelate de foame și de un pact tacit al supraviețuirii. Pentru a descoperi adevărul, trebuia să pătrundă în spatele fațadei, să sape sub fundația de minciuni convenabile pe care se clădise pacea fragilă a comunității. Știa că următorul pas era periculos, că îl va transforma din reprezentant al legii într-un intrus care scormonește în secretele întunecate ale satului. Dar acum era convins, în spatele ușii pătate a magaziei domnului Costache nu se afla doar carnea care hrănea satul, ci și răspunsul la întrebarea: cu ce preț? Natura însăși părea să fi decis că tăcerea complice a satului a durat îndeajuns. Furtuna care s-a abătut asupra regiunii nu a fost o simplă ploaie de vară, ci un potop biblic, o manifestare a furiei cerești care a durat o noapte întreagă. Cerul s-a sfâșiat în fulgere livide, iar tunetele zguduiau casele vechi până în temelii, ca și cum un gigant invizibil ar fi încercat să scuture secretele din bârnele lor putrede. Ploaia cădea în perdele dense și zgomotoase, transformând ulițele prăfuite în râuri de noroi. Apa se aduna, căuta căi de scăpare și se infiltra peste tot, spălând fațada aparent pașnică a satului și amenințând să dezgroape tot ceea ce fusese îngropat sub stratul subțire de normalitate. Pentru sergentul Petrescu, care privea de la fereastra postului de jandarmerie, furtuna avea rezonanța unui prolog, un act de purificare violentă care preceda inevitabil o revelație la fel de tulburătoare. În dimineața de după potop, satul s-a trezit într-o liniște nefirească, sub un cer spălat, de un alb lăptos. Aerul era curat și rece, dar peisajul era unul al dezolării. Peste tot noroiul domnea suveran, acoperind praguri, grădini și garduri. În spatele măcelăriei domnului Costache, scena era deosebit de haotică. Canalul de scurgere, de obicei un detaliu neînsemnat, o simplă crăpătură umedă în pământ, fusese copleșit de torent. Apa ieșise cu forță, erodând pământul din jur și lăsând în urmă o deltă mâloasă, plină de resturi aduse la suprafață, crengi rupte, pietre și alte mizerii pe care întunericul le ascunsese. Pământul răscolit din jurul canalului semăna cu o rană deschisă, o mărturie a presiunii insuportabile la care fusese supus sistemul de drenaj al măcelarului, un sistem conceput să evacueze secrete, nu doar apă de ploaie. În acest peisaj post-apocaliptic, un element de inocență pură își făcea apariția. Un copil de vreo 7 ani, fiul unui vecin, fascinat de transformarea dramatică a terenului familiar, se juca în noroiul proaspăt. Pentru el, mlaștina din spatele măcelăriei nu era un loc sinistru, ci un nou tărâm de explorat, o lume efemeră creată de ploaie. Cu picioarele goale afundate în mâlul rece, el înainta cu bucurie, lăsând urme adânci, preocupat doar de plăcerea simplă a texturii pământului umed. Era o scenă de o normalitate sfâșietoare, o juxtapunere crudă între candoarea copilăriei și oroarea latentă care plutea în aer, nevăzută și neînțeleasă de mintea sa fragedă. Această intersecție a inocenței cu profanul
avea să devină scânteia care va aprinde întreaga comunitate. Deodată, în timp ce își scufunda mâinile în noroi, degetele sale au întâlnit ceva neașteptat. Nu era o piatră netedă sau o rădăcină aspră, ci un obiect mic, rece și cu o textură metalică distinctă. Intrigat, copilul a început să sape cu mai multă atenție în jurul lui, eliberându-l din strânsoarea pământului. O licărire de argint a strălucit slab în lumina palidă a dimineții. A tras de el și l-a scos la suprafață. Era un medalion mic, de forma unei monezi vechi, înnegrit de timp și de contactul cu umezeala subterană. Era atașat de un lănțișor subțire, rupt. Pe una dintre fețe, sub stratul de mizerie, se putea distinge conturul șters al unui sfânt gravat. Copilul l-a întors pe toate părțile, fără să înțeleagă valoarea sau proveniența lui, văzându-l doar ca pe o comoară neașteptată, scoasă la iveală de furia furtunii, fără să-i acorde o importanță deosebită, dar mândru de descoperirea sa, copilul a alergat acasă pentru a-i arăta mamei sale comoara găsită în noroi. Femeia, o săteancă simplă și superstițioasă, a luat obiectul în mâinile ei muncite. După ce l-a șters sumar pe șorț, a recunoscut imediat că nu era o simplă bucată de metal, ci o bijuterie, probabil una de preț pentru cineva. Cu un simț civic înnăscut și poate cu o vagă teamă că obiectul ar putea fi legat de ceva necurat, a decis că singurul lucru corect de făcut era să-l predea autorității. L-a învelit într-o bucată de pânză și, mai târziu în acea zi, s-a prezentat la postul de jandarmerie. Fără să știe, ea devenea veriga esențială în lanțul evenimentelor, aducând în mâinile sergentului Petrescu prima dovadă materială, prima piesă solidă a unui puzzle pe care acesta îl construia până atunci doar din umbre și suspiciuni. Sergentul Petrescu a primit medalionul cu o gravitate care a surprins-o pe femeie. Nu l-a tratat ca pe un obiect pierdut, ci ca pe un artefact scos dintr-un mormânt. L-a așezat pe biroul său, pe o coală de hârtie albă, creând un contrast puternic între puritatea hârtiei și murdăria impregnată în metal. Cu o pensetă și o cârpă moale, a început să-l curețe cu o minuțiozitate aproape chirurgicală, îndepărtând strat cu strat noroiul întărit. Fiecare gest era lent și deliberat, ca și cum ar fi dezbrăcat un cadavru de giulgiul său de pământ. Pe măsură ce metalul își recăpăta luciul tern, detaliile gravurii deveneau mai clare. Era Sfântul Nicolae, protectorul celor sărmani, dar nu icoana Sfântului i-a atras atenția, ci un detaliu infim, aproape invizibil pe spatele medalionului. Pe reversul medalionului, lângă marginea tocită, se afla o mică zgârietură distinctivă, în forma unei cruci imperfecte și două inițiale gravate stângaci. I.V. Inima sergentului a început să bată mai tare. A deschis un sertar și a scos un registru vechi, prăfuit, în care predecesorul său notase pe scurt disparițiile din ultimul an. A dat paginile cu o viteză febrilă până a ajuns la o însemnare de acum câteva luni. Numele era acolo, scris cu o caligrafie indiferentă, Ileana Văduva, o femeie în vârstă singură, care locuia într-o colibă la marginea satului. Raportul menționa sec că a plecat la niște rude îndepărtate dinspre Bârlad. Petrescu își amintea vag de ea, o siluetă firavă, mereu îmbrăcată în negru, care purta la gât, strâns ca o promisiune, un medalion de argint. Această descoperire a spulberat instantaneu explicația oficială. Ileana Văduva era cunoscută pentru evlavia ei și pentru atașamentul față de acel medalion, singura moștenire de la soțul ei răpus de holeră. Era la fel de improbabil ca ea să-l fie abandonat de bunăvoie, pe cât era de improbabil ca Toader Căprar să-și fie aruncat bastonul de care depindea. Găsirea lui în canalul de scurgere care deservea exclusiv măcelăria domnului Costache nu era o coincidență, era o sentință. Obiectul nu fusese pierdut, ci fusese aruncat, spălat, evacuat împreună cu alte resturi pe care măcelarul nu le dorea în interior. Era o mărturie tăcută și de necontestat a faptului că plecarea Ilenei nu fusese voluntară, ci finală și violentă. Pentru Petrescu, totul s-a schimbat în acel moment. Bastonul lui Toader fusese un indiciu puternic, o anomalie care i-a stârnit instinctul. Dar medalionul era altceva. Era o dovadă fizică, un obiect care lega direct o persoană dispărută de un loc specific,
un loc care deja se afla în centrul suspiciunilor sale. Nu mai era vorba despre o singură dispariție convenabilă, ci despre un tipar care începea să prindă contur, un model sinistru de eliminare a celor mai vulnerabili membri ai comunității. Investigația sa, până atunci una bazată pe observație și intuiție, căpăta acum o direcție clară și o urgență teribilă. Nu mai căuta un om rătăcit, ci un prădător care se ascundea la vedere, protejat de recunoștința oarbă a celor pe care îi hrănea. Cu medalionul rece în palmă, sergentul a privit pe fereastră spre prăvălia lui Costache. Clădirea, care până atunci îi se păruse doar suspectă, acum îi se înfățișa ca fiind de-a dreptul monstruoasă, un templu al unei carități macabre, un altar pe care se aduceau jertfe umane. Zâmbetul binevoitor al măcelarului nu mai era o mască, ci o insultă la adresa adevărului. Petrescu știa acum, cu o certitudine care îi dădea fiori, că pentru a scoate la lumină întreaga grozăvie, nu mai era suficient să observe din exterior. Trebuia să pătrundă în interiorul sanctuarului, să forțeze ușa grea a magaziei și să confrunte direct sursa acelui miros dulceag. Ancheta sa secretă era pe cale să înceapă, iar fiecare pas înainte îl apropia de un adevăr pe care, bănuia el, satul nu era pregătit să-l înfrunte. Ancheta sergentului Petrescu a intrat într-o fază nouă, una clandestină și periculoasă. Medalia Elenei Văduva era o certitudine, dar nu o dovadă suficientă pentru a dărâma un om cu statura lui Costache. Știa că orice mișcare pripită l-ar alerta pe măcelar și ar putea duce la distrugerea probelor esențiale. Avea nevoie de ceva mai mult, de o mărturie scrisă, de o înregistrare a răului care să nu poată fi negată. Intuiția sa, acum o convingere de neclintit, îi spunea că un om atât de meticulos în crimele sale trebuie să fie la fel de meticulos și în consemnarea lor, fie și într-o formă codificată. Ochii îi se ațintiseră asupra registrului contabil al măcelarului, un document banal în aparență, dar care, presimțea el, ascundea contabilitatea întunecată a sufletului satului. Obținerea lui devenise o obsesie, singura cale de a transforma suspiciunile în acuzații concrete. A acționat sub acoperirea unei nopți fără lună, o întunecime densă, complice, care înghițea contururile caselor și transforma satul într-un labirint de umbre. S-a apropiat de măcelărie din spate, evitând ulița principală, mișcându-se cu agilitatea unei feline de pradă. Forțarea lacătului de la ușa magaziei a fost o operațiune tensionată, fiecare scârțâit al metalului rezonând în tăcerea nopții ca o lovitură de tun. Odată intrat, a fost izbit de acel miros familiar, acum copleșitor și lipsit de orice mască a mirodeniilor. Era un miros crud, dulceag și metalic, care se impregna în haine și în aerul din plămâni. Nu a zăbovit în magazia de tranșare, ci a pătruns în micul birou al lui Costache, o încăpere surprinzător de ordonată, unde a început căutarea febrilă a registrului care avea să devină piesa centrală a întregului său caz. Registrul se afla exact acolo unde se aștepta, nu la vedere, ci într-un compartiment secret, decupat cu ingeniozitate în spatele unei cărămizi mobile din cămin. Era un volum gros, legat în piele neagră, uzată de ani de folosință. Paginile, de o calitate superioară, erau pline de caligrafia ordonată și aproape elegantă a lui Costache. La prima vedere, părea un registru contabil impecabil. Fiecare tranzacție era notată cu o precizie de ceasornicar, cantități de carne vândute, prețuri, datorii ale sătenilor, cheltuieli cu sarea, lemnul de foc și mirodeniile. Era portretul unui negustor onest și prosper, un document care ar fi putut servi drept dovadă a integrității sale în fața oricărui tribunal. Petrescu l-a luat cu grijă, simțindu-i greutatea ca pe o povară a adevărului pe care era pe cale să-l descopere, și s-a strecurat înapoi în noapte, cu inima bătându-i nebunește în piept. Întors la postul de jandarmerie, sub lumina tremurândă a unei lămpi cu gaz, a început analiza meticuloasă a documentului. Timp de ore întregi, a parcurs pagină cu pagină, construind în minte ritmul afacerii lui Costache. A observat ciclurile de vânzări, creșterile din preajma sărbătorilor, perioadele de stagnare. Totul părea logic, firesc, aproape plictisitor.
A fost tentat să creadă că s-a înșelat, că paranoia i-a întunecat judecata. Poate că măcelarul era, la urma urmei, doar un om de afaceri iscusit, iar disparițiile erau simple coincidențe tragice. Dar apoi a observat o primă anomalie, o mică notă de subsol, aproape invizibilă, lângă o tranzacție din urmă cu aproape un an. Era o dată care i-a atras atenția, deoarece coincidea cu dispariția unui alt bătrân singuratic, un anume Vasile Ciobanu, a cărui plecare fusese pusă pe seama unei ierni prea aspre. Atunci a început să lucreze invers. A luat lista neoficială a persoanelor dispărute pe care o compilase din bârfele satului și din registrele parohiale și a început să caute datele respective în registrul lui Costache. Tiparul care a ieșit la iveală era matematic și, prin urmare, absolut terifiant. De fiecare dată când o persoană vulnerabilă dispărea din comunitate, a doua zi, în contabilitatea măcelarului apărea o înregistrare neobișnuită. Nu era o vânzare, ci o achiziție. La rubrica furnizor scria invariabil necunoscut, iar la produs apărea o mențiune care i-a înghețat sângele în vine, carne specială. Cantitatea era întotdeauna aproximativ aceeași, între 50 și 70 de kilograme. Era o contabilitate a morții, o evidență rece a unei recolte umane, ascunsă la vedere în limbajul prozaic al comerțului. A găsit intrarea corespunzătoare dispariției lui Toader Căprar. La data de 14 august, a doua zi după ce fusese văzut ultima oară, registrul consemna o intrare de 60 și 2 de kilograme de carne specială. Lângă această însemnare, pe margine, se afla un mic simbol, un semn discret desenat cu cerneală, un baston. Apoi a căutat data dispariției Ilenei Văduva. La 23 aprilie, în contabilitatea lui Costache, figura o achiziție de 54 de kilograme de carne specială, iar simbolul de pe margine era un mic medalion. Fiecare dispariție era marcată, catalogată și cuantificată. O transpirație rece îi se prelinse pe șira spinării, în ciuda răcorii din încăpere. Nu mai era o teorie, nu mai era o suspiciune. Acum avea în față dovada scrisă, un jurnal al atrocităților deghizat în registru de afaceri. Oroarea nu se oprea aici. Petrescu a observat că, în zilele imediat următoare acestor achiziții macabre, generozitatea lui Costache atingea cote maxime. Rubrica de donații din registru se umplea de nume: familii sărace care primeau pachete consistente de carne, mame cu mulți copii, bătrâni neputincioși. Măcelarul nu doar că elimina ceea ce el considera a fi o povară pentru sat, dar folosea roadele acestei recolte pentru a-și consolida statutul de sfânt, de salvator. Era un ciclu economic perfect și grotesc. Cei slabi îi hrăneau, la propriu, pe cei puțin mai puternici, iar Costache era marele preot al acestui ritual canibal, orchestrând totul cu o eficiență rece și calculată. Întregul act de caritate pe care se clădise reputația sa era, de fapt, actul final al unei profanări absolute. Costache, cu instinctul unui prădător care simte că teritoriul lui este invadat, a perceput schimbarea subtilă în atitudinea sergentului. Privirea lui Petrescu nu mai era curioasă, ci tăioasă, acuzatoare. Într-o după-amiază, pe când sergentul trecea prin fața măcelăriei, Costache a ieșit în prag, ștergându-și mâinile pe un șorț imaculat. Zâmbetul său era la fel de larg și binevoitor ca întotdeauna, dar ochii săi nu zâmbeau. Erau 2 bucăți de cremene rece, care îl evaluau pe jandarm cu o intensitate glacială. L-a invitat înăuntru, sub pretextul de a-i oferi o bucată proaspătă de mușchi, un gest de ospitalitate care semăna mai mult cu o chemare în bârlogul fiarei. Petrescu a acceptat, știind că aceasta era o confruntare inevitabilă. Înăuntrul prăvăliei, mirosul de carne proaspătă și mirodenii era puternic. Costache s-a așezat la teșghea, așezând o bucată de carne roșie și fragedă pe hârtia cerată. Satul nostru este ca un organism, domnule sergent, a început el pe un ton conversațional, în timp ce își ascutea un cuțit lung și subțire pe o curea de piele. Un organism fragil, mai ales în aceste vremuri de foamete. Și, ca orice organism, pentru a supraviețui, trebuie uneori să scape de părțile bolnave, de membrele care nu mai pot susține trupul. Este legea firii,
o lege mai veche decât cele scrise în cărțile dumneavoastră. Vocea sa era calmă, aproape didactică, dar fiecare cuvânt era încărcat de o amenințare abia voalată, o justificare filosofică a atrocităților sale. Petrescu a rămas tăcut, lăsându-l să continue. "Sunteți un om al ordinii, înțeleg asta," a continuat Costache, oprindu-se din ascuțit cuțitul și fixându-l cu privirea. "Dar ordinea dumneavoastră este una a orașului, una a hârtiilor. Aici, ordinea este dată de stomacul plin și de liniștea din case. Eu aduc această ordine. Eu mențin echilibrul. Unii se nasc pentru a fi hrană, alții pentru a se hrăni. Așa a lăsat Dumnezeu." Apoi, zâmbetul li s-a lărgit, devenind o grimasă sinistră. "Sunteți un străin aici, sergent, un venetic. Străinii care tulbură echilibrul unui stup nu sunt, de obicei, bine primiți de albine. Sper că înțelegeți ce vreau să spun." Amenințarea nu mai era subtilă, ci directă, o declarație de război rostită pe un ton prietenos. Sergentul a luat pachetul de carne, simțind o repulsie fizică la contactul cu hârtia umedă. A dat din cap, mimând înțelegerea. "Vă mulțumesc pentru generozitate, domnule Costache, și pentru sfat," a rostit el, cu o voce pe care s-a străduit să o mențină neutră. A ieșit din măcelărie și a mers direct spre postul de jandarmerie, fără să privească înapoi. Odată ajuns în siguranța biroului său, a aruncat pachetul în focul din sobă. Privind cum carnea sfârâie și se transformă în scrum, a înțeles că măcelarul nu doar că nu avea remușcări, ci se considera un fel de zeu, un păstor al turmei umane care decidea cine trăiește și cine moare pentru binele colectiv. Dialogul nu fusese o intimidare, ci o mărturisire arogantă făcută de un om convins de propria sa dreptate. Cu registrul pe masă, cu bastonul lui Toader rezemat de perete și cu medalionul Ilenei închis într-o cutie, Petrescu avea acum toate piesele puzzle-ului. Dovezile materiale, tiparul documentat și confesiunea volată a criminalului se aliniau perfect. Izolarea sa era completă. Nu putea avea încredere în nimeni din sat, deoarece toți erau, conștient sau nu, complicii măcelarului, beneficiarii direcți ai crimelor sale. Orice încercare de a-i aresta pe Costache singur ar fi fost sinucigașă. Măcelarul nu era doar un individ, ci o instituție, un pilon al supraviețuirii comunității. Pentru a-l doborî, avea nevoie de o forță exterioară, de o autoritate pe care nici măcar statutul de salvator al lui Costache nu o putea contesta. A petrecut restul nopții scriind, a redactat un raport detaliat, un document rece și factual care expunea fiecare pas al investigației sale. A descris găsirea bastonului, descoperirea medalionului și, cel mai important, a transcris pagini întregi din registrul contabil, explicând sistemul codificat al lui Costache. A atașat schițe ale simbolurilor găsite pe margine și le-a legat de victimele corespunzătoare. Raportul nu era doar o acuzație, ci o disecție a unui sistem monstruos, o radiografie a răului care se ascundea sub masca binelui. Fiecare cuvânt era cântărit, fiecare probă era prezentată cu o claritate juridică impecabilă, pentru a nu lăsa loc de nicio îndoială. În zori, a sigilat plicul și l-a încredințat celui mai de încredere om pe care îl cunoștea, un poștaș bătrân care făcea drumul spre orașul reședință de județ o dată pe săptămână. L-a plătit din propriul buzunar pentru a se asigura că scrisoarea va ajunge direct în mâinile comandantului său, colonelul Văleanu, ocolind orice intermediar local. "Este o chestiune de viață și de moarte," i-a spus el poștașului, cu o gravitate care l-a făcut pe bătrân să înțeleagă că nu transporta o simplă corespondență. În timp ce căruța poștalionului se îndepărta, ridicând un nor de praf pe drumul prăfuit, Petrescu a simțit că a aruncat zarurile. Acum nu mai putea da înapoi. Zilele care au urmat au fost un exercițiu de răbdare și de disimulare. Sergentul și-a reluat rutina, patrulând prin sat, schimbând banalități cu localnicii, evitând pe cât posibil contactul cu domnul Costache. Se simțea ca un actor pe o scenă, jucând rolul unui jandarm de provincie plictisit, în timp ce în interiorul său tensiunea creștea cu fiecare oră. Îl observa pe măcelar de la distanță, văzându-l cum își continuă nestingerit spectacolul generozității, oferind carne și zâmbete, complet inconștient de furtuna care se pregătea să se abată asupra lui.
Fiecare bucată de carne pe care o vedea trecând de la mâna lui Costache la cea a unui sătean îi provoca un acces de greață. În a 5-a zi de așteptare, a observat ceva nou. Un alt cerșetor, un bărbat șchiop și pe jumătate orb, care își făcuse veacul la marginea satului de câteva săptămâni, nu mai era de găsit. Oamenii ridicau din umeri, presupunând că a plecat mai departe, în căutarea milei, dar Petrescu știa. A simțit un fior rece pe șira spinării, realizând că, în timp ce el aștepta răspunsul autorităților, mașinăria morții a lui Costache nu se oprise. Măcelarul își făcuse o nouă victimă. Această realizare i-a amplificat sentimentul de urgență și de vinovăție. Fiecare zi de întârziere era plătită cu o viață umană. Într-o dimineață, în timp ce stătea de veghe la fereastra postului, a văzut în depărtare un nor de praf. Nu era căruța poștașului, ci ceva mult mai mare. Pe măsură ce se apropia, contururile au devenit clare. O trăsură oficială flancată de 4 jandarmi călări, cu uniformele lor de paradă strălucind în soarele dimineții. Inima i-a săltat în piept. Raportul său ajunsese la destinație. Justiția, lentă și distantă, sosise în sfârșit în micul lor sat uitat de lume. Confruntarea finală era pe cale să înceapă, iar fațada de sfințenie a măcelarului milostiv era pe punctul de a fi sfâșiată în bucăți pentru a dezvălui oroarea de dedesubt. Petrescu a ieșit în pragul postului, a salutat militărește și l-a întâmpinat pe ofițerul care a coborât din trăsură. Era un capitan, un bărbat înalt și sever, care ținea în mână un document cu un sigiliu mare de ceară roșie. Fără a pierde timpul cu politețuri, capitanul i-a întins hârtia. Era un mandat de percheziție și arestare pe numele lui Costache Ionescu, măcelar, pentru suspiciune de omor multiplu. Cuvintele, scrise cu o caligrafie oficială, păreau să aibă o greutate fizică, o forță capabilă să spargă pactul tăcerii care înlănțuise satul de atâta timp. Pentru Petrescu, acel document era încununarea unei lupte solitare, biletul de intrare în ultima încăpere, cea mai întunecată a cazului său. În timp ce micul detașament de jandarmi se îndrepta, în tăcere, spre centrul satului, sătenii au început să iasă la porți, privind scena cu un amestec de curiozitate și teamă. Prezența atâtor uniforme era un eveniment fără precedent. Nu înțelegeau ce se întâmplă, dar simțeau că ordinea fragilă a lumii lor era pe cale să se prăbușească. Petrescu mergea în frunte, alături de capitan, cu o expresie gravă pe chip. Nu simțea triumf, ci o tristețe profundă. Știa că adevărul pe care era pe cale să-l dezvăluie nu va aduce alinare, ci va otrăvi sufletul acestei comunități pentru generații întregi. Se apropiau de măcelărie, de epicentrul groazei, iar liniștea dinaintea furtunii era asurzitoare. Sosirea detașamentului a tăiat satul în două, ca un satâr rece. 4 jandarmi călării, conduși de un capitan și însoțiți de sergentul Petrescu, au înaintat pe ulița principală, iar zgomotul copitelor pe pământul bătătorit a fost singurul sunet care a spart tăcerea mormântală. Sătenii au ieșit la porți, cu ochii măriți de uimire și de o presimțire rea. Nu era o vizită de rutină. Era o invazie a legii într-o lume guvernată de propriile sale reguli nescrise. Când s-au oprit în fața măcelăriei, domnul Costache a apărut în prag. Nu părea surprins. Cu o mișcare lentă, aproape ritualică, și-a șters mâinile pe șorțul alb. Imaculat, iar pe chipul său plin plutea același zâmbet binevoitor, acum golit de orice căldură. O mască de ceară într-o dimineață de coșmar. Privirea sa era calmă, o liniște de gheață înaintea spargerii. Capitanul a descălecat și, fără niciun preambul, i-a prezentat mandatul. Costache l-a luat cu degetele sale groase și l-a citit în tăcere, cu buzele mișcându-se imperceptibil. O umbră de amuzament a trecut peste fața sa, ca un nor peste o baltă stătută. Nu a protestat, nu a negat, nu a pus nicio întrebare. A împăturit cu grijă documentul și l-a înapoiat ofițerului. Apoi, cu un gest larg, aproape teatral, a arătat spre interiorul prăvăliei, o invitație mută în sanctuarul său. Această lipsă de rezistență era mai tulburătoare decât orice izbucnire de furie. Era acceptarea calmă a unui rege detronat,
a unui mare preot a cărui slujbă secretă fusese întreruptă. Era siguranța unui om convins că acțiunile sale, deși neînțelese de lumea exterioară, erau justificate de o logică superioară, inaccesibilă muritorilor de rând. Jandarmii au pătruns în interior, trecând pe lângă teșgheaua unde atârnau încă bucăți proaspete de carne. Aerul era greu, o combinație de miros de sânge proaspăt, usturoi și fum, dar de desubt plutea, ca un bas continuu, acel iz dulceag, acum mai intens ca niciodată. Au ajuns în fața ușii masive a magaziei din spate, martorul tăcut al atâtor secrete. Lemnul era întunecat și umed, pătat la bază cu o nuanță ruginie, pe care niciun var nu o putea acoperi. La ordinul căpitanului, un jandarm a înfipt o rangă în despicătura dintre ușă și toc. Sunetul metalului care a scrâșnit și al lemnului care s-a frânt a răsunat ca o profanare, ca spargerea unui sigiliu străvechi. Fiecare trosnet era un ecou al pactului tăcut pe care satul îl încheiase cu binefăcătorul său, un pact care acum era anulat cu forța. Când ușa s-a deschis, realitatea din spatele ei a fost un șoc vizual și olfactiv. Nu era depozitul întunecat și murdar la care se așteptau. Încăperea era de o curățenie clinică, aproape orbitoare. Pereții erau acoperiți în întregime cu faianță albă, care reflecta lumina palidă a dimineții. Podeaua, din același material, era ușor înclinată spre un sifon de scurgere central, perfect curat. În mijlocul camerei se afla o masă mare, din metal inoxidabil, similară cu cele din morgi sau săli de disecție. Nu existau urme de sânge, nu existau resturi, doar o ordine impecabilă și acel miros dulceag, acum copleșitor, care părea impregnat în fiecare por al încăperii. Era un laborator, nu o măcelărie, un spațiu conceput nu pentru a tranșa animale, ci pentru a dezasambla metodic, pentru a șterge orice urmă. Pe un perete, atârnate pe un suport special, se aflau uneltele. Erau aranjate cu o precizie chirurgicală, de la cele mai mari la cele mai mici. Alături de satârele și cuțitele de măcelar, de oțeluri ascuțite și cârlige de carne, se aflau instrumente de o altă natură, mai delicate și mai sinistre. Ferăstraie cu dinți fini, special concepute pentru tăierea oaselor, bisturie de diferite mărimi, clești și pense, care nu aveau ce căuta într-o prăvălie obișnuită. Toate erau lustruite până la perfecțiune, reflectând fețele îngrozite ale jandarmilor. Această colecție nu era arsenalul unui meșteșugar, ci trusa unui anatomist al groazei, un om care își transformase crima într-o știință exactă și o artă a eficienței macabre. Fiecare unealtă părea să aibă propria sa poveste tăcută și terifiantă. Încăperea era un spațiu al absenței, o scenă a crimei curățată cu o minuțiozitate obsesivă. Nu existau cadavre, nu existau dovezi evidente, doar sugestia unei grozăvii inimaginabile. Dar sergentul Petrescu știa că adevărul trebuia să fie aproape. Registrul contabil descria un proces industrial, un flux constant de materie primă. O astfel de operațiune necesita un spațiu de depozitare. Ignorând privirile confuze ale celorlalți, a început să inspecteze podeaua, lovind ușor fiecare placă de faianță cu mânerul pistolului. Asculta sunetul, căutând o discontinuitate, o notă goală în simfonia solidă a pietrei. Tăcerea era apăsătoare, întreruptă doar de loviturile sale ritmice, care semănau cu bătăile unei inimi disperate în căutarea unui secret îngropat adânc sub pământ. Descoperirea a venit de la unul dintre jandarmi, care a observat o linie de îmbinare aproape invizibilă în jurul unei secțiuni de 4 plăci de faianță, lângă peretele din spate. La o examinare mai atentă, au realizat că nu era o parte a podelei, ci un chepeng masiv, perfect camuflat. A fost nevoie de forța a 2 oameni pentru a-l ridica. Pe măsură ce trapa se deschidea, din întunericul de dedesubt a țâșnit un val de aer rece și viciat, o emanație a putreziciunii concentrate, o versiune distilată și insuportabilă a mirosului care bântuia întregul sat. Era mirosul morții în forma sa cea mai pură, nealterată de mirodenii sau de aerul proaspăt. Era respirația fetidă a pivniței, gura iadului personal al lui Costache, care se deschidea pentru a-și dezvălui secretele. Ținând în mâini felinare cu gaz,
Căpitanul și sergentul Petrescu au coborât treptele abrupte de lemn. Pivnița nu era mare, cu pereți de pământ bătătorit, dar era organizată cu aceeași eficiență rece ca și camera de deasupra. De-a lungul pereților erau aliniate rafturi solide, iar pe ele se odihneau zeci de borcane mari de ceramică, de tipul celor folosite pentru a păstra murături sau carne la garniță. Fiecare borcan era sigilat cu ceară și avea o etichetă scrisă de mână, dar etichetele nu conțineau nume sau date. În schimb, purtau simboluri discrete, mici desene codificate pe care Petrescu le-a recunoscut instantaneu. Erau aceleași semne pe care le văzuse în registrul contabil, hieroglifele macabre care marcau fiecare dispariție: un baston, un medalion, o cruce strâmbă. Cu mâini tremurânde, Petrescu a luat un borcan marcat cu simbolul unui baston. Recipientul care, știa el, conținea rămășițele lui Toader Căprar. A spart sigiliul de ceară și a ridicat capacul. În interior, conservate într-o saramură tulbure, se aflau bucăți de carne și oase, tăiate cu o precizie anatomică. Nu era nicio îndoială posibilă. Erau rămășițe umane. A deschis un alt borcan marcat cu un medalion și a găsit același conținut grotesc. Pivnița era un osoar, o cămară a groazei unde victimele lui Costache erau clasificate, procesate și depozitate, transformate din ființe umane în simplu inventar. Adevărul, în toată monstruozitatea sa, era acum expus. O bibliotecă a morții în care fiecare borcan era un volum al unei vieți curmate. Când a urcat înapoi, cu fețele albe ca varul și cu o privire bântuită, l-au găsit pe Costache așteptându-i. Stătea calm între cei doi jandarmi, dar expresia sa se schimbase. Zâmbetul binevoitor dispăruse, înlocuit de o aroganță rece, de privirea unui profesor dezamăgit de elevii săi limitați. Văzând groaza de pe chipurile lor, a clătinat din cap cu o milă batjocoritoare. Nu era frica unui criminal prins, ci indignarea unui vizionar a cărui operă fusese profanată de niște minți inferioare, incapabile să înțeleagă măreția planului său. Tăcerea s-a rupt, iar vocea sa a umplut încăperea, calmă, rațională și absolut înfiorătoare, începând confesiunea care avea să devină legendă. Voi vedeți doar oroare, pentru că mințile voastre sunt mici, a început el, pe un ton didactic, ca și cum ar fi explicat un principiu complex de economie. Eu văd ordine, văd supraviețuire. Acest sat era un trup bolnav, un organism care se devora singur din cauza foamei. Un medic bun, domnule căpitan, nu ezită să amputeze un membru gangrenat pentru a salva restul corpului. Eu am fost medicul acestui sat. Am tăiat ceea ce era deja putred, ceea ce era o povară, pentru a permite inimii să bată în continuare. Am aplicat doar legea cea mai veche și mai onestă a naturii. Cei slabi trebuie să facă loc celor puternici. Este o logică simplă, o ecuație a vieții. Confesiunea sa curgea fără nicio urmă de remușcare, o justificare filosofică a atrocității. Nu i-am ucis, a continuat el, iar ochii săi scânteiau de o convingere de nezdruncinat. Cuvântul este greșit. A ucide este un act de pasiune, de haos. Eu nu am fost niciodată pasional. Am fost un administrator. Eu i-am cules. Așa cum un țăran își culege roadele toamna, eu am cules sufletele care erau deja coapte pentru moarte. Bătrâni fără sprijin, bolnavi fără speranță, cerșetori care nu făceau decât să consume aerul prețios. Existența lor era un zero absolut. Eu le-am dat o valoare în moarte pe care nu au avut-o niciodată în viață. I-am transformat dintr-o datorie într-un activ. Apoi a făcut un gest spre ușa deschisă, spre mulțimea de săteni care se adunase afară, cu fețele contorsionate de o înțelegere treptată și îngrozitoare. Le-am dat un scop, a rostit el, iar vocea i s-a umplut de o mândrie blasfemiatoare. Viețile lor erau o risipă, așteptau moartea în mizerie. Eu le-am oferit o moarte cu sens, le-am oferit nemurirea. Carnea lor a devenit pâinea care a hrănit copiii flămânzi. Sângele lor a devenit vinul, care a dat putere bărbaților să muncească pământul. Au devenit parte din trupul comunității într-un mod fundamental, un sacrificiu pe altarul supraviețuirii. Au devenit Euharistia care a salvat acest sat. Eu am fost doar preotul care a oficiat acest sacrament necesar. Căpitanul,
Un veteran al multor scene macabre părea să-și fi pierdut graiul. Cu un gest scurt și plin de repulsie, a făcut semn jandarmilor să-l încătușeze. Costache și-a întins mâinile de bunăvoie, iar sunetul metalic al cătușelor care s-au închis a fost singurul răspuns la monologul său monstruos. În timp ce era scos din măcelărie, a trecut prin mulțimea de săteni. Nimeni nu a scos un cuvânt. Fețele care odinioară îl priveau cu adorație erau acum măști de groază și de o vinovăție grea, colectivă. Tăcerea care s-a așternut peste sat era mai asurzitoare decât orice țipăt. Sunetul ritmic al sătârului, metronomul existenței lor, încetase pentru totdeauna. În locul lui rămăsese doar ecoul gol al unei întrebări insuportabile. Ce-am mâncat? Arestarea lui Costache nu a adus eliberare, ci o tăcere grea, ca un giulgiu care s-a așternut peste sat. Zgomotul ritmic al satârului, metronomul care le-a guvernat existența pentru atâta timp, încetase brusc, lăsând în urmă un vid asurzitor. În acest vid, o conștientizare lentă și bolnăvicioasă a început să se infiltreze în mințile sătenilor. Nu era doar șocul de a fi trăit alături de un monstru, ci o oroare mult mai intimă, mai viscerală. Fiecare masă pe care o mâncaseră, fiecare bucată de carne care le-a potolit foamea și le-a salvat copiii de la inaniție, era acum recontextualizată. Generozitatea care îi salvase era, de fapt, o profanare. Amintirea gustului, odinioară o sursă de recunoștință, devenise un memento al complicității lor involuntare la un ritual canibal. Satul nu mai era o comunitate de supraviețuitori, ci o adunare de martori tăcuți, legați pe vecie de același secret terifiant. Procesul lui Costache Ionescu a devenit un eveniment de senzație națională, un spectacol macabru care a captivat și a îngrozit o țară întreagă. Gazetele din Iași și București au trimis corespondenți speciali, iar relatările lor au transformat un caz de crimă rurală într-o fabulă gotică despre limitele moralității umane. Mărturia măcelarului, consemnată în arhivele tribunalului, rămâne un document de o luciditate înfiorătoare. Departe de a nega faptele, el le-a expus cu o mândrie rece, prezentându-și crimele nu ca pe acte de violență, ci ca pe o soluție economică rațională la problema foametei. Nu am fost un ucigaș, ci un administrator, a declarat el în fața completului de judecată. Am transformat o datorie socială într-o resursă. Am aplicat principiile unei bune gospodăriri la scara întregii comunități. Această detașare, această logică a ororii, a fost ceea ce a șocat cel mai profund opinia publică. În timpul procesului, satul s-a închis în sine, ca o rană care refuză să se vindece. Sătenii, chemați ca martori, au oferit declarații monosilabice, cu ochii plecați, copleșiți de o rușine colectivă. Prieteniile vechi de o viață s-au destrămat sub greutatea suspiciunii. Cine știa? Cine bănuia? Cine a ales să întoarcă privirea? Fiecare vecin era un potențial complice prin tăcere. În jurnalele vremii se vorbește despre o boală a tăcerii care a cuprins satul, o apatie morbidă din care nimeni nu părea să-și poată reveni. Au existat chiar și rapoarte despre boli psihosomatice, despre oameni care vomitau la simpla vedere a cărnii sau care se plângeau de un gust fantomatic, dulceag și metalic, care îi bântuia în vis. Trupul satului fusese hrănit, dar sufletul său era acum incurabil de bolnav. Verdictul a fost rapid și fără echivoc. Costache Ionescu a fost găsit vinovat de omor multiplu cu premeditare și circumstanțe agravante. A fost condamnat la închisoare pe viață, pedeapsa capitală fiind recent abolită. A fost trimis la Ocna de la Slănic, cea mai de temut închisoare a regatului, un loc de unde puțini se întorceau. Nu a arătat nicio urmă de remușcare. Din celula sa, a continuat să scrie scrisori către autorități, detaliind cu o precizie de contabil modelul său de sustenabilitate comunitară, convins până la capăt de dreptatea cauzei sale. A murit după 20 de ani, uitat de lume, un nume redus la o notă de subsol în analele criminologiei românești. Dar în satul pe care l-a salvat și l-a distrus în același timp, fantoma sa abia începea să prindă putere. Măcelăria a fost sigilată de autorități imediat după proces. Timp de câțiva ani,
A rămas așa. O clădire intactă, dar tăcută, un monument al groazei în inima comunității. Nimeni nu a îndrăznit să o atingă. Apoi, încet, natura a început să-și revendice teritoriul. Acoperișul a început să se lase, bârnele au putrezit, iar tencuiala a căzut, dezvăluind cărămizile de dedesubt. A devenit o ruină, o carcasă goală care semăna cu un craniu cu orbitele goale. Sătenii o ocoleau, făcând un drum mai lung doar pentru a nu trece prin fața ei. A devenit un loc tabu, un punct zero al geografiei morale a satului. Nu era doar o clădire părăsită, era dovada fizică a păcatului lor colectiv, o cicatrice permanentă pe fața comunității, imposibil de ascuns sau de vindecat. Trecerea timpului a transformat istoria în legendă. Prima generație, cea care a trăit oroarea, a încercat să uite, impunând o lege nescrisă a tăcerii. Dar secretele îngropate au tendința de a ieși la suprafață sub formă de povești de groază. Copiii lor, care au crescut în umbra acelei tăceri apăsătoare, au început să șoptească. Au transformat faptele brute într-o poveste cu fantome, o modalitate de a procesa o traumă pe care nu o puteau înțelege pe deplin. Măcelarul milostiv a încetat să mai fie un om și a devenit o entitate, un bau-bau local folosit pentru a speria copiii neascultători. Numele său, odinioară rostit cu venerație, era acum un blestem, un cuvânt care invoca cele mai întunecate frici ale nopții. Astăzi, ruinele măcelăriei încă există, pe jumătate înghițite de vegetația sălbatică. Au devenit un punct de atracție morbidă pentru căutătorii de senzații tari și pentru adolescenții care își testează curajul. Legenda a continuat să evolueze, îmbogățindu-se cu elemente supranaturale. Se spune că în nopțile fără lună, dacă asculți cu atenție, poți auzi încă sunetul fantomatic al satârului lovind butucul de lemn. Alții jură că au văzut o lumină palidă pâlpâind în pivnița unde Costache își depozita recolta. Povestea a depășit granițele satului, devenind una dintre cele mai întunecate legende ale Moldovei, un amestec de adevăr istoric și folclor macabru, care continuă să fascineze și să îngrozească. Moștenirea cea mai profundă a lui Costache nu este însă legenda, ci cicatricea lăsată în psihicul comunității. Satul a supraviețuit foametei, este adevărat, economic și a revenit, dar structura sa socială a fost otrăvită pentru totdeauna. Încrederea, liantul care ține la oaltă orice comunitate, a fost spulberată. Actul fundamental al împărțirii hranei, un gest de comuniune și generozitate, a fost pervertit într-un mod ireparabil. Timp de generații, o umbră de suspiciune a planat asupra oricărui act de caritate. Generozitatea excesivă a devenit suspectă. Pactul tăcerii, deși a asigurat supraviețuirea fizică, a cauzat o moarte lentă a spiritului comunitar, o rană care încă supurează sub suprafața vieții de zi cu zi. Astfel, la finalul acestei cronici, rămânem cu o întrebare care transcende cazul particular al unui sat moldovean de la sfârșitul secolului al XIX-lea. A fost domnul Costache singurul monstru, un psihopat care s-a folosit de o criză pentru a-și pune în aplicare filosofia bolnavă, sau adevăratul monstru are o față colectivă, fiind întruchipat de o comunitate care, pusă în fața alegerii dintre a muri de foame și a accepta un miracol fără să pună întrebări, a ales în mod deliberat ignoranța? Tăcerea lor a fost scutul care i-a permis măcelarului să opereze. Recunoștința lor a fost altarul pe care el și-a construit sfințenia. Povestea măcelarului milostiv nu este doar despre un criminal, ci despre fragilitatea moralității umane și despre prețul teribil al supraviețuirii. Satârul măcelarului a amuțit de mult, dar ecoul filosofiei sale rămâne un avertisment înfiorător despre întunericul care se poate ascunde în spatele celor mai nobile aparențe. Aceste istorii sunt cicatricile memoriei noastre colective, iar datoria noastră este să le păstrăm, nu pentru a ne îngrozi, ci pentru a înțelege, pentru a vă asigura că cele mai întunecate capitole ale istoriei noastre nu sunt niciodată uitate și că arhivele umbrelor rămân intacte. Vă invităm să vă abonați și să deveniți un păstrător al acestor memorii interzise. Doar amintindu-ne de monștrii trecutului putem spera să îi recunoaștem pe cei ai prezentului.